de bridging, dar astea sunt cele mai simple pe care le știu eu, în afară de cele cu shift. Acum, dacă vreți să fiți mai pro, sau nu știu, să nu cădeți la bridge-ul ăsta bedrock, puteți să, din câte știți, când apăsați pe săgeata din față, sunt două liniuțe care se merg din dreapta sau la stânga. Dacă mișcați cumva degetul, nu știu cum să vă explic, vă mișcați de la stânga la dreapta și chestii, puteți să vă mișcați într-un așa fel încât printul să nu fie la fel de rapid și să nu aveți la fel de multă viteză. Ca blocurile să se pună mai încet. Nu e la fel de rapid. Metoda asta de speed bridging ca printul normal și spamatul blocului, dar va merge pentru începători. Ok? Cam astea sunt metodele de speed bridging ușoare pe care le știu eu. Bine, nu toată lumea crede că astea sunt ușoare, dar cel puțin așa cred eu. Acum nu vreau să trec direct la tele bridge-uri și chestii de genul ăsta. Astea sunt doar pentru începători, pentru a fi puțin mai rapid decât doar shift și chestii. Sper că v-a plăcut tipul ăsta de content. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și eu am fost Sadi. Și nu uitați să vă abonați pentru că suntem foarte aproape de 30 de abonați. Ciao, ciao! Ok, asta a fost videoclipul. Ok, mai fă altele. Nu mai fac altele, dar stai tilt nu pot să vreau. Ok. Pe locul 20 din start. Hai că nu-i rău. Pe locul 20 din start, așa. Stai să văd cum arată videoclipul înainte să-l trimit. Sper că e bun. Stai să-l verific. Să văd dacă e bun. Nu s-a uitat audio-ul. Hai că după 18 3 direct. După locul 18 pe 13 direct, așa că nu-i rău. Încă unul de la pro. Bun, așa. Da, adică credeți oameni, sunt și eu pro. Nu am arătat în față și am reușit să cresc. Am venit cam un picior în față să mă ține la cap. You're raining now, slime. Make me up, believe. Satisfăcător. Rareș, ce fel de videoclip mai vrei să fac? Nu știu. Fă unul cum vrei tu. Ok. Ce ți-ar plăcea să știi oamenii despre Minecraft mai mult? Nu știu, ce vrei tu. Ok. O să mai fac Eu învăț aici de Snake Rivals. mai fac încă unul despre bridging, că ăsta nu s-a înregistrat audio-ul. Eu învăț aici cum să se joace Snake Rivals. Învăț aici eu. Max, o să mănânc o toaletă. Hell. Shooter. Bun. Uite, așa faceți oameni buni. Să creșteți. Nu vă aruncați în față și creșteți. Bun. Vedeți? Am crescut mare.
când m-am aruncat în faș. Mama bun. Ați văzut cât de ușor e? Dar să fiți cu multă răbdărică. Aveți răbdare. Godzilla, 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 Godzilla a venit. Godzilla, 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 Godzilla. Ok, mă apuc de un video nou. Ce seamănă. Tot pătrai cu aia. Treburile. Așa. I-am băgat aici într-o. Ok, bine. Let's go. Dar tu ce te joci acum? Sneak Rivals. Ah, Îi învăț cum să se joace. ok. Să nu știu cum joc. Ok, hai că mă apuc de un videoclip. Uite, așa se joacă, oameni buni. Vedeți când vă aruncați în față și creșteți. Și ăla nu știe cum să se joace și își da kill, că vrea să fie ca mine. Și are toate chestii și vrea să fie ca mine. Și e greu să revină pe acest server, să mă găsească. Ok, bun, acum. 3, 2, 1 și start. Uite-l pe ăla cu corana. Help, no, what the fuck, man, of shit. Stai un pic. Shit, bro. Fă un pic liniște să fac videoclipul. Hey. 3, 2, 1 și... Salutare, fraților, și bine v-am regăsit pe acest canal. Eu sunt Sadi și în acest episod vă voi învăța o chestie pe care nu foarte multă lume o consideră importantă la joc, cum ar fi speed bridging, ok? Astăzi vă voi învăța metodele mele de speed bridge pe care le-am folosit de-a lungul celor 4 ani de când mă joc acest jocul. Așa că, fără alte introduceri, ce ar fi să începem? Pentru început, vă voi învăța speed bridging-ul Ninja. Speed bridging-ul Ninja este un tip de speed bridging pe care este folosit mai mult pe Java, doar că se poate folosi și pe Bedrock. Tot ceea ce trebuie să facem, trebuie să facem metoda tradițională. Adică, punem crouch, mergem la marginea unui bloc, punem blocul pe margine și continuăm. Dar acest speed bridging-ul Ninja, este mult mai complex. Dacă ajungem pe marginea blocului, punem blocul, apoi scoatem crouch-ul, mergem normal până pe cealaltă margine, punem crouch-ul din nou și repetăm. Așa, putem prinde niște viteze mult mai mari la speed bridging. Din câte puteți observa, e mult mai rapid decât crouching de unul singur. Și mult mai efectiv. Deși, fără puțină practică, s-ar putea să cădeți. Așa că ce-ar fi să nu încercați faceți bridge-urile astea deasupra lavei sau ceva, pentru că s-ar putea să muriți cu chestii. Dar ce-ar fi să vă învăț un speed bridging mai tradițional pentru Bedrock Edition, adică ediția noastră de joc, a celor care joacă pe telefon. Și acesta se cheamă Bun, așa ajungeți pe un loc. de Bedrock, ok? Deci eu am ajuns pe locul 5, din câte vedeți, oameni buni. Da, locul 5. Speed bridging-ul de Bedrock. Ok? Iar pe locul 5, oameni buni. Aoleu! Uaa! Am oprit videoclipul. Da? Ok, am oprit videoclipul. De ce? Pentru că vorbeai. Foarte rău. Puteți să faci liniște? Atunci de ce nu te duci tu mai departe ca să le explic? Să le explic eu sau
sau tu? Eu și tu să te duci mai departe să putem vorbi amândoi. Ok, sau pot să folosesc căști. Uh-huh. Așa mi se aude pe fundal. Ok, bine. Să-mi iau căștile. Ok. Bun. Hai să ne colocim să dăm kill-uri. Win! Eu win! Foarte periculos la ăștia mici, că eu sunt mare. E foarte periculos. Că eu pot să-i încolocesc, să-i blochez în jurul meu. Oh, boi, știu. Salutare, fraților! Bun. Uite așa, oameni buni. Dacă vă place acest tip de content, nu uitați să dați un like și să vă abonați, cel mai important, pentru că suntem foarte aproape să lovim cei 30 de abonați, deci nu uitați, fraților, să vă abonați, pentru că e foarte important pentru noi aici. Deci, chiar să începem. În acest episod, vă voi vorbi despre o tehnică a Suntem tot pe locul 5 mai importantă. Ăla are 23.000 ăla. Uai, fratele meu. Măcar o dată de speed bridging. Mama. Acum, metodele tradiționale sunt destul de simple. Te pui pe crouch, te pui la marginea unui bloc. Uite așa, uite așa. Și uite așa, uite așa, uite așa. te pune blocul. Uite așa, uite așa, uite așa, uite așa, uite așa. Uite așa, uite așa, uite așa, uite așa, uite așa. Java, ca să zic așa. Pentru că noi pe Bedrock avem alte metode. Dar se pune și aici. Se cheamă Ninja Bridging. Acum este puțin mai complex decât speed bridging-ul tradițional. Adică doar a pune crouch, a te duce la marginea unui bloc și a pune blocul. Nu. Aici, te duci la marginea unui bloc. Pui blocul. Pui blocul. Deschizi crouch-ul. Mergi înapoi. Normal. Pui crouch-ul când ajungi la margine și pui blocul din nou. Și repeți. Acum, continui să faci asta. Acum, are puțină practică. S-ar putea să cădeți în lavă. Deci nu încercați să faceți chestiile astea în locuri periculoase. Ok? Dar este mult mai rapidă decât speed bridging-ul normal tradițional, ok? Speed bridging-ul normal tradițional e lent. Noi vrem să ne mișcăm repede pentru că suntem grăbiți. Trebuie să ne găsim diamantele și chestii, alright? Și așa se face, practic. Trebuie să faceți puțină practică. Na, bun, uite așa creșteți, oameni buni. Pe Snake Rivals, așa creșteți. Dar acum vreau să vă învăț o pe locuri. mai efectivă. Pentru cei care nu știu să se joace, uitați aici un tutorial. Pe canalul Rareș Manea. Când pe mine mă cheamă Manea Rareș, am numele Rareș Manea. Să căutați pe canal, am un logo cu 2 în Dominus și Rex la burrito, cu femeia și masculul. Masculul e negru, femeia e roșie. Și din câte suntem pe locul 3. Cam crește oameni buni. Nu o să putem să punem nimic, ok? Dacă vedeți, suntem la 3 blocuri înălțime. Nu putem să punem direct pe pământ, dar ceea ce e puțin dezavantajos. Dar, dacă suntem la o înălțime destul de mare, din câte vedeți, putem să apăsăm pur și simplu și să punem blocul. Să punem blocul în față ca prin magie. Ca la un fel de pod. Și acum, să vă învăț cum să faceți chestii. Acum sunt două metode. Cea rapidă și cea safe. Ok? Cea rapidă, doar sprintezi și spamezi blocuri. Ok? Practic foarte rapidă și faci lucrurile foarte repede. Vreau să vă învăț o metodă mai safe, mai puțin rapidă. Dar e și aia rapidă. Se cheamă să spamezi. Dar în loc să sprintezi și să miști degetul printre butonul de sprint, așa fel încât nu știu, să mergi în stânga și în dreapta în același timp, ca să, practic, să combini butonul de înainte, butonul de între înainte și între stânga și dreapta. Okay? Deci, și uite așa. Trebuie să mergeți puțin mai lent și totuși... Și uite așa câștigați. Chestii bune, oameni. E o foarte bună metodă. Level up. E foarte bună metoda asta. Pentru că e... Avem level 7. Acum, pentru... Nu, oameni. Dar avem pe ăsta de pro. Întorci cursorul destul de mult. Dăm. Uite, ne punem aici. Ne vedeți. Select. La metoda de Ninja Bridging
Ce să sunt mai în urma noastră? Să moară. Și chestiile... Vom lăsa niște banane. Astea costă. Cine Câți zice, bani așa? am, oameni buni? Mă, oameni. Nu este foarte simplu să vorbim și despre niște metode mai grele. Nu o să vă vorbesc despre Andromeda, despre Teli, pentru că deja știți despre asta. Vreau să vă vorbesc despre metoda bridging-ului dublu. Ok? Asta este o metodă pe care nu o întâlnești nici pe Bedrock, nici pe Java, pentru că nu e la fel de ușoară pentru ca celelalte. Aici, practic, spamezi. Din câte vedeți, nici măcar eu nu pot să fac foarte bine. Încerc să le faci pe aici. Aici, practic, faci un tur. Dacă vrei, poți să faci și de pe un munte sau ceva. Și apoi, pur și simplu, dai down. Intrăm pe shop. Ok? Suntem pe o altă versiune. Da? Uite, pentru asta o să pun revenire. Că ne trebuie să facem. Hai că ne-am făcut asta, mă. Ne-am băgat. Dar merge foarte bine și Na, bun. X. fără. Așa. X iarăși. Trebuie să faci. Să fii pe marginea unui bloc. Bun, am câștigat gemuri. Acum coin. Doamne. Yes. Spamul de sărituri. Și din nou să spamezi blocurile. E o metodă destul de bună de bridging, dacă stai să te gândești, dar necesită să sari foarte mult și să miști foarte mult de zi și Ce doamne. deși e efectivă, deși e foarte bună și dar e o metodă mai grea, e una dintre metodele cele mai ușoare pe care le știu, adică zic că e grea, dar e și destul de ușoară. E prima grea dintre toate metodele pe care le știu, pe care vă am și eu și adică pe Mama, ce se întâmplă? Hai pa, mama bun. De ce are lag ăsta? Coins. Bun, mama bun. Numai aici la asta, custom. Verde, nu vreau. Vreau la asta o culoare nouă. Dar nu merge, nu știu de ce. În fine. Asta cât costă? 300. Nu vreau. Hai să le știam. Bun. Ne vom face pac așa. Șpac așa. Șpac așa. Șpac așa. Șpac așa. Îi dăm pe Dan. Select. Care să arătăm șmecher. Bun. Iar n-a pus audio-ul, Rareș. De ce? Nu știu de ce. Probabil e jocul prea tare. O să fac un video cu PvP și gata, ok? Da. O să facem un gameplay cu PvP.